Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Dincolo de judecată, când trecutul nu te mai definește. Episodul 2. Alegeri făcute din supraviețuire, când nu puteai construi, ci doar rezista. Există alegeri care nu sunt greșite, sunt necesare, dar privite din prezentele par rușinoase, par slabe, par sub nivelul tău. Și totuși ele au fost făcute într-un moment în care nu aveai resurse să visezi, ci doar să reziști. Mulți oameni se judecă pentru joburi care nu îi reprezentau, compromisuri financiare, direcții alese din frică, stagnare, dependență de siguranță, renunțarea la talente, amânarea viselor până mai târziu. Dar există un adevăr profund, rar spus cu blândețe. Nu poți construi când ești în supraviețuire, poți doar să te ții pe linia de plutire. Când trăiești în stres constant, în nesiguranță financiară, în lipsă de sprijin, în relații care te consumă, în frică de eșec sau abandon, sistemul tău interior nu caută sens, caută siguranță și atunci alegi ce pare mai mic, mai stabil, mai previzibil, mai acceptabil pentru alții. Nu pentru că nu știi mai mult, ci pentru că nu-ți permiți să pierzi ce ai. Asta nu este lipsă de curaj, este instinct de conservare. Mulți oameni judecă trecutul fără să-și amintească cât de obosiți erau atunci, cât de singuri, cât de speriați. Nu ai ales din abundență, ai ales din lipsă. Nu ai ales din claritate, ai ales din supra-solicitare. Nu ai ales din încredere, ai ales din frică. Și aici apare una dintre cele mai mari capcane ale rușinii. Compara alegerile făcute în supraviețuire cu standardele tale de conștiință de acum. Dar omul care ești astăzi există tocmai pentru că ai supraviețuit atunci. Dacă ai fi forțat construcția când nu aveai fundație, te-ai fi rupt. Există un timp pentru a rezista și un timp pentru a construi. Problema nu este că ai ales să reziști. Problema apare doar dacă continui să te pedepsești pentru o etapă care te-a ținut în viață. Maturitatea emoțională începe în momentul în care spui: da, am ales din frică. Da, am stat mai mult decât era sănătos. Da, m-am micșorat. Dar adaugi ceva esențial. Și acum nu mai sunt acolo. Trecutul tău nu este un verdict, este un context. Iar puterea interioară nu înseamnă să-ți negi istoria, ci să o înțelegi suficient de bine, încât să nu mai trăiești ca prizonierul ei.